Salutare dragi prieteni și bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul Ionuț Aventură în Natură. Vă invit să rămâneți alături de mine într-o nouă aventură fascinantă, plină de priveliști de vis și locuri fascinante. Priviți frumusețe! Probabil oamenii au urcat cu oile la stână. Vom vedea, eu sper să nu fac cunoștință cu cățelul și după la stâni. Nu sunt tocmai prietenoși. Oricum eu sunt pregătit pentru astfel de întâlniri, am spray-ul la mine. Sper să nu fie cazul să-l folosesc din nou, după cum am pățit pe vârful Penteleu. Priviți ce avem noi aici. Surpriză pe traseu. Dacă este cineva care știe ce este, ce materii fecale sunt, de la ce animal, aștept să-mi lăsați un mesaj în comentarii. Și ne continuăm traseul. Aici voi face un mic popas de 5 minute, după care voi relua traseul. Încep să se vadă culmile munților. De aici se vede și lacul. Nu se focusează prea bine. Este absolut încântător, absolut fascinant. Natura. De aici, dragi prieteni, de aici ne luăm și aerul, de aici ne încărcăm și bateriile, între ghilimele, cum se spune, ne luăm energia. Aici, la munte, se poate trăi și sănătos. Sunetul păsărilor, freamătul pădurii este încântător, încântător. A început să bată și vântul, semn că
Ne apropiem de golul alpin. Sunt absolut încântat de ceea ce se vede și de tot ceea ce mă înconjoară. Ia uitați ce am mai găsit pe traseu. Ce Dumnezeu mai fi și asta? Dacă e cineva care știe, aștept un mesaj în comentarii să îmi spuneți și mie. Văd că vremea se schimbă destul de rapid. Ieri și azi dimineață, când am consultat starea vremii, nu se anunța ploaie. Dar după cum bate vântul și la cum sunt norii, mă aștept la un pic de ploiecică. Stâncile acestea, în caz de furtună, de fulgere, nu este un loc tocmai indicat în care să ne adăpostim. După cum se vede, prezintă riscuri de a se crăpa, de a se rupe, de a o lua la vale. De moment mă aflu în pădure. Este altă socoteală, dar dacă o fi să înceapă o ploaie când sunt în golul alpin, nu este o idee tocmai bună să mă adăpostez sub un pom răzleț. Poate fi atins foarte ușor de fulger. Da. Să continuăm. Sper să ajung cât mai curând în golul alpin pentru, în caz de să mă adăpostez la cabană. Voi opri aici filmarea pentru că deja mi este foarte greu să filmez în același timp când urc. Se consumă foarte multă energie și voi reveni cu un nou video când ajung în golul alpin. În zare se vede penteleul.
Priviți aici, aici este alt pom care a fost fulgerat. Să-l privim mai de aproape. Dragi prieteni, de aceea nu este bine să vă adăpostiți sub pom care sunt răzleți pe platourile alpine. Acesta a fost un exemplu foarte concret. Ce putem observa aici? Eu aici văd, de exemplu, un adăpost foarte bun. Se pot așeza niște crengi, câteva ramuri de pin și se poate face un adăpost foarte, foarte bun. Dragi prieteni, să știți că sunt foarte dezamăgit. Am ajuns la prima stână din golul alpin. Aici a început să picure. Sunt la stână, după cum spuneam, la prima stână pe care am întâlnit-o spre traseu. Și am oprit să stau de vorbă cu oamenii. Da, a început să plouă. Nu am de ales pentru că văd că este foarte întunecat, după cum se poate observa, și nu pot să mă risc ca să stau pe platoul alpin până o să treacă norii. După cum spuneam, sunt foarte dezamăgit. Am stat de vorbă cu acești oameni. Au venit să construiască stâna. Ei au urcat dinspre Crasna, eu am venit dinspre Valea Neagră și mi-au spus că pe traseu aproape de răscruce s-au întâlnit cu un urs și să am grijă. Mi-au spus că dacă nu îmi este teamă să continui traseul, mai am cam o jumătate de oră. După cum spuneam, a început să picure deja. Nu știu dacă se vede pe cameră, o să mă întorc și eu ca să poate o să vină câțiva stropi pe... Așa că nu mă pot risca să mă prindă ploaia în golul alpin. Dacă eu o să mă adăpostesc aici în stână. Norii s-au răspândit. Totuși am zis să continui traseul. Yep! Acolo s-a văzut ceva mișcându-se. Sper să nu fi fost nu, se aude, se aude. Nu știu dacă se aude și pe cameră, pe telefon.
Da, va trebui să mă întorc înapoi. Sper să nu... Da. Mă retrag încet. Privesc înapoi. O să mă întorc pe același traseu. Sigur este un animal acolo. Nu știu ce este, că nu am văzut. Nu am văzut bine, dar se aud trăznături de crăci. Ca și cum ar călca ceva pe ele. Da, nu mai stau în zona. Da, o să opresc filmarea aici. Și ursulețul. Pentru asta cred că m-am întors eu înapoi. După a doua încercare am reușit să ajung și la lacul Vurturilor. Drumul de întoarcere, de aici se vede și vârful Penteleu în depărtare. S-a făcut deja ora 13:10. Sunt pe același traseu de întoarcere, triunghi albastru și apoi bandă roșie până la Valea Neagră. Triunghiul albastru este până la Crucea Vânturilor. Stau și mă gândesc acum la ursul care l-am filmat pe traseul care am venit la lacul Vurturilor. Ursul cu siguranță m-a observat pentru că s-a oprit în loc și se uita la mine, absolut nepăsător. Am încercat să nu-l agasez cu țipete și apoi și-a continuat traseul. Dintr-o dată a mai tăiat încă o dată traseul, s-a mai intersectat cu el. Acum stau și mă gândesc că dacă mă mai întâlnesc cu el pe drumul de întoarcere, pe traseul de întoarcere, eu sper să nu mai fie, pentru că întotdeauna este bine să evităm animalele sălbatice.
pentru că nu se știe niciodată ce se poate părea. Aici se vede și ciucașul în depărtare. Acolo este vârful Țăganul și cu ciucașul. Deja am intrat pe traseul marcat cu bandă roșie. Dragi prieteni, iată-ne ajuns și la sfârșitul acestei minunate aventuri, în care am reușit să vedem și un ursuleț. Am ajuns într-un loc cu un peisaj absolut fantastic, încântător. Este un traseu mediu spre dificil. Este un traseu care îți oferă priveliști, imagini de neuitat. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați butonul de abonare, un like, dați clopoțelul, toate notificările, pentru că vor urma noi videoclipuri foarte captivante. Așadar, eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept pe canalul Ionuț Aventură în Natură.